Prețul RCA a crescut cu peste 300% față de anul 2015. Companiile de asigurare nu sunt interesate de reducerea riscului, vor doar să facă profit. Companiile de asigurare vor să-i falimenteze pe transportatori. Sunt informații pe care le citiți în fiecare zi pe internet, le auziți la radio, le vedeți în jurnalele de știri. Dar care este realitatea? Ce se ascunde în spatele acestor adevărate mituri urbane? Vom demonta tot ce ați auzit de la transportatori legat de polițele RCA. Iată cum stau lucrurile de fapt. Prețul RCA nu a crescut cu peste 300% față de anul 2015. Este o realitate. Informațiile care se propagă sunt false și exagerate și au la bază simple cazuri izolate extreme. Conform datelor prezentate de ASF, prima medie RCA pentru transportatori a crescut cu 52,3% în ultimele 12 luni. 50% nu este un procent de neglijat, veți spune, dar există o explicație, de fapt mai multe. În primul rând, începând de la 1 ianuarie 2016 a intrat în vigoare directiva europeană privind solvabilitatea, cu reguli mult mai stricte pentru asiguratori, în special în ceea ce privește capitalul de solvabilitate. Scopul? Asigurarea unei mai mari transparențe și stabilități financiare. Apoi, piața locală de asigurări a avut de înfruntat falimentul unuia dintre cei mai mari asiguratori, Astra Asigurări, precum și recenta cerere a ASF de intrare în faliment a unei alte companii din domeniu, Carpatica Asig. Aceste două evenimente le-au confirmat jucătorilor rămași că practicarea unor prețuri de dumping pentru a câștiga o felie cât mai mare din piața RCA este pur și simplu o strategie necâștigătoare. Trebuie ținut cont de acest aspect, cu atât mai mult cu cât în prezent companiile rămase pe piață sunt nevoite să preia clienții celor doi jucători, cu riscurile aferente acestora. Și nu este puțin, dacă ne gândim că cele două societăți dețineau aproape jumătate din piață. Concluzia? O poliță RCA la un preț corect diminuează riscul asiguratorului și reprezintă o asigurare reală atât pentru client cât și pentru beneficiarul final. Dovada o fac cifrele oficiale ale ASF, care arată o consolidare a stabilității financiare la nivelul pieței RCA. În plus, o altă cauză a creșterii nivelului primelor o reprezintă creșterea daunalității. Conform ultimelor rapoarte, în trimestrul al doilea din 2016, dauna medie totală la nivelul pieței RCA a atins nivelul maxim de până acum. Mai mult, ritmul de creștere al daunei medii în trimestrul 2 față de trimestrul 1 din 2016 a fost de 2 ori și jumătate mai mare decât ritmul de creștere al primei medii, 15% față de 6,2%. Și aceștia nu sunt singurii factori care pot influența nivelul primei. Companiile de asigurare sau, din contră, firmele de transport sunt cele care nu sunt interesate de reducerea riscului și vor doar să facă profit? Transportatorii aruncă problema reducerii riscului în trafic către asiguratori. Totuși, cifrele spun că 1 din 6 camioane produce în fiecare an un accident. Ținând cont de această frecvență medie, devine evident că sunt și asiguratori care au în portofoliile proprii o frecvență a daunei mult mai mare. De exemplu, 1 din 4 camioane. O mare parte din aceste accidente duc la rănirea sau chiar moartea multor persoane. România era, de altfel, în 2015, pe primul loc în două clasamente sumbre ale Uniunii Europene: numărul de decese în accidente rutiere și numărul victimelor din rândul pietonilor. Consecința este uriașă din punct de vedere al costurilor suportate de asiguratori. Accidentele grave cu număr mare de victime au efecte greu de cuantificat în bani și timp. Unul dintre efecte este faptul că, în majoritatea cazurilor, se ajunge la procese pentru daune morale care durează și câțiva ani. Cheltuielile pentru aceste despăgubiri cresc într-un ritm alarmant. Dacă ne referim strict la despăgubirile plătite pentru daunele morale ca urmare a vătămărilor corporale, în anul 2015, suma a reprezentat o creștere de aproximativ 2000% față de cea plătită în anul 2007. Revenind la cel mai fierbinte subiect, prețul, valoarea poliței RCA pentru transportatori ar putea scădea semnificativ dacă, de exemplu, s-ar înjumătăți numărul de accidente produse de aceștia. Companiile de asigurare nu vor să-i falimenteze pe transportatori. Companiile de transport sunt partenerii societăților de asigurare. Niciun om de afaceri nu va dori vreodată să-și îngroape clienții. Încă o condiție esențială pentru ca această asociere să aibă rezultate optime este promovarea unui comportament responsabil în trafic. Din păcate, în acest moment, realitatea este cu totul alta în ceea ce îi privește pe transportatori, iar asta face ca asocierea să nu fie profitabilă pentru companiile de asigurare. Da, ați auzit bine, companiile care vând polițe RCA în România pierd bani. Conform datelor raportate de ASF pentru 2015, pentru fiecare 100 de lei încasați pentru polița RCA, companiile au cheltuit circa 120 de lei.
Companiile care vând polițe RCA au probleme financiare grave, în timp ce afacerile transportatorilor sunt în creștere. Cele mai mari 10 companii de transport rutier, care împreună dețin mii de camioane, au rulat în anul 2015 afaceri de 2,9 miliarde de lei, în creștere cu 14% față de anul anterior, potrivit datelor de la Ministerul de Finanțe. Din punctul de vedere al profitului net, cele mai mari 10 companii au înregistrat o dublare a câștigului net, fără a lua în calcul companiile pe pierdere. Mai mult, anul trecut s-au vândut în România aproape 7.000 de camioane noi, în creștere cu 45% față de anul anterior, ritm de creștere păstrat și în prima jumătate a acestui an.